Procedurile de acordare a concediilor medicale în cazul angajaților aflați în carantină sunt puțin mai complicate. Salariatul trebuie să obțină de la Direcția de Sănătate Publică un certificat în care va fi menționată perioada de carantină. Pe durata carantinei, stabilită de Direcția de Sănătate Publică, medicul curant eliberează certificatul de concediu medical pentru carantină. Astfel, în perioada de carantină declarată de DSP ca urmare a unei boli contagioase care pune în pericol sănătatea unui grup mai mare de indivizi, contractele de muncă ale salariaților unității afectate se suspendă de drept. În această perioadă, salariaților nu le este permis accesul în unitate, iar lipsa drepturilor de natură salarială este acoperită prin acordarea unei indemnizații de asigurări sociale suportată integral din bugetul asigurărilor sociale. Dacă durata perioadei, asta e un lucru foarte important, nu are legătură cu celelalte boli pe care le are asiguratul, deci pentru celelalte boli concediile medicale curg în continuare așa cum avea, cum este prevăzut în legislația pe 158, dacă durata perioadei de carantină stabilită de organele speciale ale Direcției de Sănătate Publică depășește 90 de zile, nu este necesar avizul medicului expert al asigurării sociale de sănătate, știți că la 90 de zile nu este necesar un aviz, deci sunt lucruri care sunt diferite total față de concediile de până acum, iar cuantumul brut lunar al indemnizației de carantină reprezintă 75% din baza de calcul, v-am spus mai devreme. Certificatul de concediu medical pentru carantină se eliberează de medicul curant, asiguraților cărora îi se interzice continuarea activității în baza unei boli contagioase, pe data stabilită în certificatul eliberat de organele speciale ale Direcției de Sănătate Publică. Deci, Direcția de Sănătate Publică, din punctul meu de vedere, este la acest moment pionul central. Rolul nostru și asta ne-am asumat-o noi împreună cu domnul prefect și cu discuția pe care am avut-o ieri, a fost acela de ajutor și de a transmite mai departe către medicina de familie informațiile pe care ni le furnizează DSP-ul, astfel încât să ajungă la medicii de familie și la pacienți cât mai repede și să nu fie luate măsuri, să fie măsuri unitare la nivel național. Pentru că de asta a fost toată discuția, să nu facă unii ceva și alții altceva, a fost o întreagă discuție în ultimele zile, dar eu sper că la acest moment lucrurile sunt lămurite. Cuantumul acestei indemnizații reprezintă 75% din media veniturilor lunare din ultimele 6 luni în care s-a datorat contribuția asiguratorie pentru munca anterior primei zile de carantină. Concediul pentru carantină suspendă de drept contractul de muncă al salariatului din codul muncii și îl pune la adăpost împotriva unei măsuri de concediere ce ar putea fi dispusă de către angajator. Astfel, indemnizația este suportată integral de bugetul asigurărilor sociale, iar salariatul va fi pontat în concediu pentru carantină.